dat scaunul de premier după alegeri în ce condiții? În condițiile în care Alianța DA pierduse alegerile. Noi luasem 32% și PSD-ul 36 sau 37. Și atunci a trebuit să tractez PC-ul ca să facem o majoritate cu care să trecem prin Parlament, guvernul. Și să știți că am negociat cu Copos. Nu cu soluție imorală, știu. Am spus eu, și nici măcar nu adresasem lor, cu ci mie. Cu Copos ați negociat? Cu Copos am negociat intrarea lor la guvernare și nu cu Voiculescu. Pentru că Voiculescu n-a vrut. Și Copos a vrut? Da, l-a convins până la urmă. Discutăm. Avea capacitatea Copos foarte... să-l convingă pe Voiculescu? Cert este că l-a convins. Eu cu Copos am discutat de câteva ori. Cu Voiculescu am discutat, n-a vrut. Și pe urmă am discutat cu Copos. N-are importanță, vreau să vă spun altceva. Deci, are importanță pentru cartea de istorie. În condiții extrem de dificile, am reușit să-l desemnez prim-ministru. Ce a făcut Tăriceanu când i-a picat bine? A dat PDL-ul afară de la guvernare, PD-ul, și pe urmă a trecut la suspendarea președintelui pe mână cu Hrebenciuc, cu toată stânga.